A avea o problemă cu dăunătorii poate fi frustrant. Dăunătorii sunt topacoste, sunt purtători de boli și pot fi foarte periculoși în jurul casei dumneavoastră. Atunci când găsiți dăunători nepoftiți în casă sau în afacerea dumneavoastră, ce puteți face? Puteți risca și alege un exterminator la întâmplare. Puteți încerca să scăpați dumneavoastră singur de impediment sau puteți să nu faceți nimic și să sperați că problema va dispărea. Cu excepția cazului în care nu vă deranjează să renunțați la casa dumneavoastră sau să vă puneți în joc timpul și banii angajând amatori care pot folosi produse potențial dăunătoare și ineficiente. Aveți nevoie de un control profesionist al dăunătorilor. Intrați pe pagina noastră www.firmadddd.ro, scrieți-ne pe mail contact@firmaddd.ro sau apelați numărul 0784 344 152 și alegeți soluția potrivită împotriva dăunătorilor. Noi stabilim standardul pentru controlul modern al dăunătorilor folosind doar produse avizate de Ministerul Sănătății și echipamente de calitate superioară. Tehnicienii noștri profesioniști licențiați și calificați în domeniul DDD vă economisesc timp și bani cu estimări personalizate. Oferim de asemenea consultanță atât persoanelor fizice cât și persoanelor juridice. Suntem informați și instruiți periodic despre noile metode de combatere și de prevenire a dăunătorilor. Fie că ai nevoie de dezinfectarea unui spațiu, de un contract de DD, o dezinsecție împotriva insectelor sau o deratizare pentru eliminarea rozătoarelor. Sunați acum pentru a programa o consultație gratuită. Avem experiența necesară în domeniul DDD pentru a vă scăpa de insecte, rozătoare sau bacterii.